Hello! Bună ziua și bun venit la live-ul de vineri. Așa cum v-am promis ieri, astăzi am o invitată, o doamnă foarte drăguță, pe care eu o cunosc de 2 ani? De 2 ani, da. Da, cam așa. Și ea face niște minunății superbe care au legătură și cu activitatea mea, adică amândouă facem cam același lucru, respectiv avem grijă ca femeile să fie frumoase, să strălucească oriunde se duc și să se simtă extraordinar de bine în pielea lor. Invitata mea este Elena Dărnoman. Are părul roșu ca focul și niște mânuțe magice. Bună, Ștefania! Bună! Ea face niște bijuterii un pic mai deosebite decât cele cu care sunteți învățate voi, dar o să o las pe ea să ne povestească mai multe despre acestea, pentru că ea le face și știe cel mai bine. Bună, Liana! Bună, nu văd până acolo cine e prezent. Ștefania Angel. Nu am, că dacă mut telefonul nu ne mai vedem. Nu ne mai vedem, e ok. Păi, e o tehnică foarte puțin cunoscută în România. Cred că suntem, în momentul de față, eu cunosc alte de 3 doamne, răspândite în toată România. Se cheamă Frivolite, e foarte veche, datează de foarte mulți ani, din 1500 și l-au inventat reginele, ca să treacă timpul, rochile alea frumoase, pompoase din filmele cu reși și regine erau făcute, dantelăria aia era făcută cu tehnica asta. Având băiețel, la un moment dat vroia niște jucării, eu, pasionată de lucru cu mâna, de când mă știu, am fost și căutând să-i fac băiatului jucării, am dat peste videourile în rusă, cu bijuterii, cu tehnica asta. Și curioasă, am insistat și am stat nopți întregi să învăț, să reușesc să fac și eu, că mi s-a părut într-adevăr foarte frumos, foarte deosebit și ies într-adevăr lucruri foarte frumoase. Și ușor de purtat, chiar dacă par mari, ele sunt efectiv foarte ușor. Muncă de chinezi bătrâni ce faci tu aici, pe bune, adică... Nu știu, răbdare am aici, la asta. Așa, în general, mai bat din picior, că aștept să fac lucrurile, să iasă mai repede, să... nu știu... Ștefania, să știi că nu văd până acolo, n-am ochelari la mine, mă bucur că ești și ne urmărești, văd că mai este o doamnă care ne urmărește și cred că ție îți transmite felicitări și ne bucurăm că vă uitați la noi. Mulțumim! Doar că noi cu înainta și din cauza de buletin, mai puțin cu văzutul până acolo, distanța e destul de mare. Da, de cât timp faci chestia asta? Cred că sunt mai bine de 4 ani și inițial am început cu o floricică, cu o pereche de cercei, dau la o prietenă să văd impactul, dacă plac, pentru că într-adevăr ceea ce fac eu trebuie să vadă doamna sau domnișoara sau viitoarea mireasă sau viitoarea nașă, să vadă din ce e făcută, pentru că neavând în altă parte să vad cum sunt făcute și cum se simt, le-am dăruit inițial la prietene. Ca orice începător, da, așa. Și apoi încet, reușind și eu să am un pic de viteză, să mă familiarizez cu ceea ce trebuie să fac, cu tehnici noi, pentru că încă nu știu, nu stăpânesc tot ce se poate face, încă lucrez la asta, încă învăț. Încet am avut o prietenă care la un moment dat a zis nu le mai fă cadou, vinde-le și visează la mai mult de atât. Am înțeles. Și da, în cercul de prieteni am avut ajutor într-adevăr foarte mare, pentru că au văzut ce iesă și energia, bănuiesc că mea, nu știu, au vrut să... Bineînțeles, acum orice lucru făcut handmade, lucrat de o persoană, nu de o mașină sau de un robot, preia involuntar din energia persoanei
care lucrează și asta face și atât de deosebite și de apreciate și atât de speciale obiectele handmade. Spune-mi, te rog, care a fost cea mai mare provocare legată de ceea ce faci tu acum? Cea mai mare provocare am avut acum de curând. Am lucrat cercei unei mirese și i-am mai făcut o schiță pe o hârtie. Și a zis că, uite, eu cam așa aș vrea. Mi-a zis culorile preferate și ce ar vrea cum să fie. Și am lucrat efectiv, pot să zic, de la mine, pentru că o trebuie să mă joc cu ceea ce știam deja un pic și să folosesc și aia, cred. Până la ei am mai avut una, dar asta cea mai mare și care, într-adevăr, am făcut eu și schemă și am desfăcut și am făcut iară și am desfăcut și am făcut iară și am desfăcut și am stat noaptea. Este atât de cunoscut chestia asta cu clientele care vin cu poza. Și am stat așa un pic, pentru că de la cei care îmi dau mână liberă, într-un fel merg pe mâna mea. Și ce mai bun client! Și sunt, cred că știi și tu, stai așa cu, oare o să-i placă, oare o să-i se potrivească, pentru că poate uneori eu văd lucrurile într-un fel și cel care, doamna sau domnișoara care a zis, uite, eu vreau ceva așa, s-ar putea să vadă total diferit. Dar spre norocul meu a plăcut. Ai zis că e o tehnică nu foarte cunoscută în România și atunci bănuiesc că nici materii primă și materiale nu prea se găsesc așa chiar pe toate drumurile. Ce folosești? Folosesc un fir metalizat care nu se găsește într-adevăr. Ori din Japonia e singurul distribuitor, ori mai este unul în Germania, dar firul e mult mai subțire. Și mie mi s-a părut și mai puțin calitativ față de cel pe care îl folosesc eu în prezent. Și trebuie să, într-adevăr, să mai dau o dată cu alte. Văd că au și tot felul de pietricele, de... Da. Și aici e o întreagă aventură, pentru că la cei de care vorbeam mai devreme, eu credeam că am tot materialul necesar acasă. Și ca să vezi, uite... Tu povestești că eu încerc... Salut, fetele! M-am văzut și eu 5 uită. Am telefon aici. Am ajuns acasă, am început să număr, zic cu ce închideam eu ochii și vedeam, făceam 1, 2, 3, 4, 5, 6 și m-am uitat în cutie, zic, aoleu. Și am făcut-o după amiază întreagă, la pas, toată Piatra Neamțu, ca să găsesc ce îmi trebuie. Într-un final, mulțumesc lui Dumnezeu. Pentru doamnele care nu sunt din Piatra Neamț, să știți că în Piatra Neamț nu găsim atât de multe chestii cât să ne permită să facem tot ce ne-am dorit noi să facem și uneori depindem de depozitele sau de furnizorii din țară, de aceea de azi pe mâine sau de azi pe ieri sau alaltăieri, câteodată este practic imposibil, oricâtă bunăvoință am vrea noi să vă facem comanda. Așa că cu ocazia asta, am făcut o cacofonie, acum mi-am dat seama, cu ocazia asta vă rugăm frumos să vă gândiți din timp, mai ales că acum se apropie sărbătorile de iarnă, când toată lumea vrea tot ce și-o imagina vreodată și să ne anunțați, pentru că noi nu putem, ne-am dorit să fim precum Samantha, să pocnim din degete și produsul să fie gata, dar nu se poate și trebuie să luați în considerare și aspectul ăsta, că depindem de furnizori. Draga mea, cât îți ia cel mai puțin și cât îți ia cel mai mult să faci o pereche de cercei, un medalion, o bijuterie? Cel mai puțin, să spunem, doar lucrătura, doar lucratul, să zicem de la o oră. Apoi adaug timpul coaserii mărgeluțelor sau a cristalelor sau ce mai pun eu acolo ca să arate într-un fel la produsul finit. Și apoi, când tot mă uit și zic da, e ok, trebuie tratat,
e o substanță, din două substanțe. Sunt și un mic chimist, printre altele. De asta e așa de... Da, de asta sunt, ca să le întăresc. Sunt de super... Ca să le întăresc, eu trebuie să am o substanță din mai multe componente, nu știu exact cum trebuie să le denumesc. Și otrăvuri, da. Nu sunt otrăvuri. Nu sunt otrăvuri. Și dacă am terminat astăzi și eu am pus acolo, am mai postat eu uneori că le înțep fiecare ca să-și păstreze forma și le așez în formă. Da, într-adevăr, chiar le-am spus și reamintesc și astăzi, profit ca și tine, ce fac eu nu pot să fac în 2 zile. Garantat nu. Dacă aveți doar 2 zile la dispoziție, pot să vă ofer ce am făcut între timp. Dar ceva pe comandă în 2 zile niciodată nu o să reușesc. Pentru că mie 2 zile trebuie să le țin doar la tratament. Da, e procesul tehnologic care trebuie... astăzi, deci în afară de timpul efectiv în care eu țes, îmi mai trebuie timpul să coșe, alea măcar 24 de ore să rămână, ca să se întărească, să rămână la forma care o doresc eu. Foarte tare. Eu sunt oricum uimită, stau și mă uit când văd atâtea noduri, noduleze, sunt într-adevăr împletituri. Cum stai cu ochii? Cu ochii și cu auzul perfect deocamdată. O să fiu o soacră belea. Nasol moment. A fost băiat, nasol moment. Dar asta este. Nu, deocamdată văd, mulțumesc, aud, mulțumesc Dumnezeu foarte bine și să mă țină cât mai mult. Da, de văzut, să vezi că asta e important, să... Dacă ar fi să te întâlnești cu peștișorul auriu, că tot acum e o modă cu peștișorul auriu, și ai putea să-i ceri ceva legat de activitatea ta, care ar fi cea mai mare dorință legat de ceea ce faci? Numai una, am 2. Bine, 3 fii de la mine când am fost. Păi una să-mi dea timp, eu tot visez la zi, lumină de 36 de ore, că eu vreau timp. Dacă vrei numai 36 de ore, crede-mă că nu ești chiar foarte pretențioasă. Nu? Sunt alți oameni care îi cunosc eu, care și-ar dori măcar un 48 acolo. Nu, am zis că poate dacă zic 36 s-ar putea să împlinească. Și încă 2 mâini, mulțumesc, se poate? Deci rămân la 2 dorințe. A 3-a o dă-ți înapoi dacă mi le împlinești peste 2. Înțeles. Te-ai gândit să te dezvolți ca business? Sau asta e o activitate pe care nu crezi că ai putea să o scalezi? Te-ai gândit tu să rămâi la partea de design și mai cauți colaboratori sau nu crezi că... Ba da, m-am gândit. Mai ales în ultima vreme, sincer, da. Chiar găsisem la un moment dat o domnișoară. Sper la un moment dat să uite. Alexandra, cred, sper să mi-aduc aminte bine numele. Eu cu numele sunt praf, scuze. Și eu la fel. Da, sincer aș vrea să mă învăț pe cineva, pentru că idei am foarte multe, dar am 2 mâini și ziua are poți să vă comentarii. Da, poți să vezi aici pe telefonul meu, chiar te rog. Da, vă pupăm. Uite, am dat un telefon. Da, eu mi-am făcut, dragă Doamne, acte ca să pot vinde în online, dar, cum spuneam mai devreme, bijuteriile, doamnele trebuie să vadă în oglindă cum îi stă și merge greuț, ca să nu zic greu, dar, mulțumită prietenilor, am ajuns, bijuteriile mele au ajuns la București, la Oradea, în multe alte locuri din România și să sperăm că încet, din vorbă în vorbă și atunci, Doamne ajută, în afara României să știi că e cunoscută tehnica asta, cel puțin unde am început eu să învăț în Italia, merg la parada modei și să fac Rareș.
Noi avem și un suport tehnic aici, este băiețelul Elenei, care este un pic timid, nu știu, a venit un pic, o tras un ochi și a plecat. Mi-a scos iar în filmare, vrea să vadă cum se vede mama în telefon. Da, deocamdată ne descurcăm cu telefonul, pentru că astea sunt mijloacele tehnice de care dispunem, dar important este să ajungem la voi, să ajungă Elena cu informațiile ei, să ajungă tot ce vrem să vă povestim la voi. Și voi, dacă vreți să ne întrebați ceva, că acum am descoperit că am unde să văd, să vedem, puteți să ne spuneți, să ne întrebați ce curiozități aveți. Acum este momentul Mulțumesc, fetele! Cât o prindeți pe Elena, că săptămâna viitoare... Întrebare, cum te promovezi? Poate nu deranjez, mulțumesc! Cum mă promovez? În ultima vreme, sincer, postez mai des, într-adevăr. Împart mai des cărți de vizite decât înainte, când parcă n-aveam curaj, aveam senzația, bine, și acum dar parcă mai puțin, aveam senzația că deranjez. Și da, cunosc într-adevăr mai multă lume, locuind în Piatra Neamț mai nou. Și da, vorbesc mai mult parcă despre ceea ce fac eu. Într-adevăr, asta cu promovarea este o problemă. Avem tendința de a ne minimiza, nu știu dacă e chiar cel mai potrivit cuvânt, munca și, nu știu, probabil din cauza culturii sau modului în care am fost crescuți, să ne fie rușine să ne prezentăm produsele, cu toate că de cele mai multe ori produsele pe care le lucrează un atelier mic sau un artizan sunt net superioare calitativ celor din magazine. Cumva cred că este o frică, o teamă de a nu fi respins și într-adevăr este greu să te bați cu prețurile în primul și în primul rând, că până la urma urmei la asta să rezumă totul. Draga mea, dacă poți să-mi spui așa, ca în mare, fără prea multe detalii, cam în ce interval de preț încadrează? Păi, cele de zi cu zi, care se le poate porta și la birou, vorbim de zile normale. Care zile, Doamne, iartă-mă, sunt normale? Normale. Să știi că eu am sfătuit pe cineva zilele astea, că a zis doamna respectivă, pe care o salut, te pup, a zis că a intrat așa într-o rutină, și a zis că eu, să știi că mai am cercei, i-am dorit eu acum mulți ani o pereche de cercei și a zis că poartă-i, că îți mai fac alta și ți-o dau cadou. Poartă-i în fiecare dimineață, zic, machează-te, poartă, și ce dacă stai acasă în șlapi? Poartă-i. Și eu zic același lucru, nu contează cât te duci să duci cu noi. Fă-te frumoasă. Fă-te frumoasă, te uiți în oglindă și zâmbești și îți faci cu ochiul și ești bine. Nu, am cel mai mic preț, de exemplu, niște cerceluși mititei, așa, pentru fetițe, dar și pentru doamne care au respecte o anumită ținută la servici, de la 50 de lei. Cel mai mare preț, tot așa, în zilele, cum am zis, între ghilimele anormale, între 100-150, și cele de pe comandă, din păcate, nu știu dacă din păcate pot să spun, cele pe comandă, pentru că de obicei sunt pentru evenimente și atunci sunt mai elaborate și sunt mai plinuțe de ceva, un plus. Alea sunt în funcție de, să știi că de multe ori nu socotesc timpul cât îl fac, cât materialele. Da, ca cât noi materiale, toți. că dacă ar trebui să pun și timp, atunci mă zic stop, că nu mai ne jucăm. Și vrei să-ți spun ceva? Din toate, timpul tău este cel mai important. Știu, și exact de asta vedem domnul. Și exact pe ăla nu-l punem la socoteală. Și ăla nu-l punem la socoteală, pentru că atunci ar trebui să ne oprim. Că după aia zice, dar stai un pic. Deci prețurile sunt unele accesibile și la cât sunt de finuțe și de frumoase aceste bijuterii, chiar concurează liniștit cu bijuteriile normale. Nu vreau să pun etichete. Din comerț, astea având avantajul că sunt unicat, pentru că oricât ai vrea să reproduci
un... Da, da, nu s-au de tare, nu? Uneori nici doi cercei la aceeași pereche nu seamănă între ei, că mai greșesc, mai pun un nod în plus, unul în minus, fac legătura aiurea, dar să știți că la urmă arată toți perfect. Important este aspectul de ansamblu. Și am ținut să nu fac foarte multe perechi de același model. Schimb tot timpul ceva. Să nu fie la fel. Probabil că asta le și dă importanță și unicitate și fiecare clientă când știe că ea are o pereche de cercei pe care nimeni altcineva în universul ăsta nu mai are, se simte importantă și îți dă o stare așa de... Acum trebuie să recunoaștem că noi femeile avem un orgoliu destul de mare. Și trebuie alimentat și el cumva. Spune-mi, te rog, văd că au și părți metalice. Oricum sunt sigură că sunt anti-alergene, de toate. Lucrezi și cu metale prețioase sau te-ai gândit și la varianta de a băga? Spre viitor că da, deocamdată nu, dar tortițele pe care le folosesc eu sunt din inox, care nu provoacă alergii, pentru că sunt prima. Deci, la mine, cred că asta a pornit de la... Asta a fost punctul de pornire, pentru că sunt alergică. Și nu pot purta nimic altceva. Și atunci inox, silicon, chiar la un moment dat și vreau să fac pentru fetițe cu tortițe din silicon, ca să nu... Pentru că asta e povestea zilelor noastre. Suntem foarte mulți în ultima perioadă care aud că sunt... Da, și eu am auzit foarte multă lume că e alergică. Și copii, dar și adulți care își descoperă alergii, probabil din cauza mediului. Din cauza mediului, alimentației și toate astea la unul. Eu tot mă uit. Spune-ne unde te găsim în online, unde te găsim. Te găsim undeva fizic? Bine, în afară de aici, în live-uri. Fizic, da, în Piatra Neamț, în zona asta, da, cu mare drag. În online am pagina mea de Facebook, am un cont și pe Instagram, dar îl folosesc mai puțin aș putea spune, deși în ultima vreme sunt activă și acolo. Eu n-am reușit să înțeleg Instagram-ul, mă depășește total, în schimb m-am reorientat foarte mult înspre TikTok, unde... Uite, TikTok eu nu l-am înțeles deocamdată. Am postat într-adevăr Povestim e o platformă destul de mișto și mult mai relaxată decât Facebook-ul, dar în continuare Facebook-ul rămâne baza. Da. Nu, asta, în online pagina, profilul personal, numărul de telefon, cred că e trecut peste tot. Nu văd, degeaba spuneți, îmi pare rău, dar nu văd. Eu mă bucur că sunteți așa de... Mă uit la comentarii, mulțumesc Mihaela, te pup, că sunt foarte frumoase întrebări, nu văd, vă pup, mulțumim. Eu mă bucur extraordinar de mult că este o prezență atât de numeroasă la live și oricum vă promit că vor mai continua live-urile cu invitați, mai puțin vinerea viitoare, unde când nu o să avem live, pentru că o să avem un eveniment fizic și cu ocazia asta te invit și pe tine, avem șuietă cu fetele aici la atelier, cu ceai, prăjituri, bomboane, vin. Nu spunem la nimeni. S-a făcut acum asta proaspăt, sau încă nu? E must. Încă e must. Da, uite, ar fi o idee bună să ne delectăm. O să postez evenimentul în cursul după amiezii de astăzi pe pagină pentru doamnele din Piatra Neamț. Dacă vreți, veniți și din altă parte. Singura problemă este că o să fie cu locuri limitate pentru că atelierul nu are o capacitate de stoc foarte mare. Dar v-am zis, mă bucur că sunteți așa de mulți pe live. Ce vrei tu să ne spui, să ne rămână așa?
Ce să le spun? Nu știu, spune-ne ceva, dacă ar fi acum o propoziție care să te definească, care să rămână în mintea oamenilor și să te țină minte pentru cuvintele astea, care ar fi propoziția aia? Ce ai vrea? O să spună că sunt filozofă, cum spune colega mea, te-am văzut? Ce să le spun? Din punctul meu de vedere, a Elena de astăzi, după amiază, să se simtă frumoase oricând. Dimineața să-și pună un pic de ruj și cercei, că or fi de la mine, că or fi din altă parte. Zâmbiți mai des, că suntem frumoase toate, că e roșu părul, că e negru, că e galben, că e mai multe culori, nu contează. Și nu știu, un îndemn, nu e un sfat, e un îndemn. Să ne caute mai mult pe noi ăștia care lucrăm cu mâinile și nu doar cu mâinile. Lucrăm și cu sufletul. Dacă nu prea reușesc eu să mă și filmez și să pun și muzica pe care o ascult. Pentru că transmitem foarte multă energie bună în ceea ce facem. Și când purtați ceva făcut de noi, sunt sigură că o să vă simțiți bine. M-am emoționat, gata! Am cer scuze că tușesc, da, și nu doar că o să vă simțiți bine, dar o să aveți cu voi o parte din sufletul celui care v-a lucrat produsul, o să aveți un produs deosebit lucrat special pentru voi și asta o să vă facă să vă simțiți și voi speciale sau special, de ce nu? Chiar ai lucrat, ai avut vreo cerere, te-ai gândit vreodată să faci bijuterii pentru bărbați? Ai putea să faci bijuterii pentru bărbați? Da, m-am gândit la papioane, sunt cravatele alea, dar care eu sincer le-am văzut pentru doamne, dar sunt sigură că Da, cred că am făcut, nu, n-am făcut, am avut o idee să fac niște papioane, că sunt modele super, foarte frumoase. Și mai sunt de butonii de pus la cravată, da, cred că așa se numesc. Acul de cravată. Acul de cravată, așa, scuze, eu încă mai am cuvinte care le Da, sunt și accesorii pentru domni care vor să iasă în evidență la un... Ați auzit, da? Și domnii vor putea să găsească ceva pentru ei la Elena și dacă nu găsiți pentru ei, nu este nicio problemă, pot să plătească cu succes cu cardul lor, comanda doamnelor, domnișoarelor din viața lor. Exact. Dragilor, ăsta a fost live-ul de vinerea asta. Mă bucur tare mult că Elena a avut timp să vină să povestească cu noi un pic în această după-amiază. Sunt sigură că sunt foarte, foarte multe lucruri pe care ar putea să ne le mai spună. Sunt sigură că și eu aș fi vrut să mai întreb multe lucruri, dar pentru că eu nu fac niciodată niciun script dinainte, blank total, ce mi-am adus aminte am întrebat-o. Vă doresc weekend fain, că mai este cald, cel puțin în Piatra. Sper să vă bucurați de căldură. Dacă cumva îmi vine vreo inspirație până vineri, într-o altă zi în afară de vineri, să vă mai povestesc ceva live, m-aș bucura să urmăriți pagina. Cei care nu urmăriți, cele care nu urmăriți încă pagina Anne-Marie by Diana, urmăriți-o. Cele care nu urmăriți încă pagina Elenei, pe care o să vă pun în comentarii după ce terminăm live-ul, urmăriți-o, pentru că nu aveți decât de câștigat. Ce să vă mai spun? O toamnă frumoasă în continuare, o săptămână plină de bun și bine și de realizări și de frumos și de... Voi oricum sunteți frumoase, dar să vi se întâmple și lucruri frumoase. Și keep in touch. Vă mulțumesc încă o dată că ați intrat atâtea. Mulțumim, pa, pa! Și acum nu